Ok. Acest model este modelul Fulg de Nea. Eu am făcut cu două culori, roșu și negru. Este un model complex, un pic mai greluț. E bătut, dar este foarte frumos. Va trebui să lucrăm cu două. Eu, cum vedeți, am terminat. Va trebui să încep cu aceste aripi. Nu încep cu negru, pentru că vreau să fac roșu, negru și roșu. De ce? Pentru că va trebui să cos marginea cu negru. Ok. Atunci, începem. Să vă arăt cât timpul trece. Așa. Acesta îl veți ascunde pe dinăuntru. Trebuie să-l ascundeți foarte bine. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tip cruce. Da? Ok, să ținem bine firul care... Ok, așa. Sper că vedeți. După aceea faceți pe mijloc să fie 3 în sus și 3 așa, iar după aceea faceți ops. Ok. Și așa. Acesta este fulgul de Nea. Am spus, ăsta lăsați. Las firul roșu deoparte și voi începe cu cel negru. Sper ca să pot să vă arăt că dacă nu va trebui să fac un alt tutorial. Haideți că vă fac un alt video. Bine?